Am revenit, doamnelor, domnilor, la opiniile zilei. Discutăm alături de profesorul universitar dr. Mihaela Dumitriu, coordonator al specializării teatru din cadrul Universității Dunărea de Jos din Galați. Am discutat un pic în prima parte a emisiunii despre importanța gândirii și despre cum ne afectează gândurile pe care le avem, pozitive sau negative, cum acestea pot influența sau determina chiar anumite afecțiuni, anumite boli și chiar se pot transmite și la cei din jurul nostru, la cei apropiați. Așa să discutăm acum despre importanța iubirii. Este foarte important, că dacă am spus că totul pleacă din inimă, deci din minte și din inimă. Arsenie Boca spune că cel mai lung drum este cel de la ureche până la inimă. Adică una e ce auzi tu, le-ai auzit, dar au rămas la faza de auz, și alta este să le transformi prin gândirea ta și să le duci în inimă. Adică să-ți schimbi inima, să-ți aduci iubire în inimă și să privești cu iubire, să faci totul cu iubire. O simplă definiție care obișnuiesc să o dau eu studenților este că a păcatului este că tot ce nu conține în el iubire e păcat. Deci dacă iubești pe cineva, nu e păcat, și faci sex cu iubire nu e păcat, dar dacă faci sex fără iubire se numește prostituție, e păcat. Așa e păcat când dăruiești cuiva un lucru dacă nu are iubire, așa e păcat dacă te căsătorești și nu ai o căsnicie nebazată pe iubire. Deci aceea nu se contorizează la Dumnezeu. La Dumnezeu se contorizează tot ce este legat și raportat la iubire. De ce? Pentru că Dumnezeu e iubire, Dumnezeu e dragoste. Ne-am gândit să intitulăm această a doua parte Fiule, dă-mi inima ta, spune Domnul, la Pilde 23:26. De ce? Pentru că atunci când te duci, să zicem, la piață și vrei să cumperi nuci, nu te uiți la coajă. Arunci coaja, o rupi și vrei să vezi miezul. Dacă te duci să cumperi ouă, parcă nici la ouă nu te gândești de acum are coaja. Spui, domnule, ia, poți să-mi spargi un ou să văd, sunt proaspete? Deci dacă tu instinctiv, fără să ai cunoaștere, te duci la conținut, oare Dumnezeu nu se duce care e creator? Bineînțeles că se uită la ce? Se uită la inima și la ce apreciezi tu în inimă. Poți să fii bogat, dar cum e inima? Poți să ai frumusețe trupească, poți să ai averi, dar cum e inima? Poți să fii fericit și să ai o frumusețe trecătoare, dar la un moment dat această frumusețe și bogăție slăbește dacă omul nu are inimă. Spui, da, dar e bogat, dar degeaba că are inimă de câine și nu-ți pasă de el. Deci de ce atâta amploare pe inimă, dăm inima și așa mai departe? Pentru că se poate vindeca și prin iubire. O altă formă de terapie este terapia prin iubire. Într-o lume plină de iubire, terapia n-ar avea loc, spune Osho, un mare filozof indian, foarte cunoscut în epoca modernă. Deci, fără iubire, terapia, dacă ai iubire, nu mai e nevoie de terapie. De ce e nevoie de iubire? Pentru că omul, dacă nu se simte iubit, începe să moară. De aceea, iubirea este cea mai mare terapie posibilă. De aceea, dacă un copil este bolnav, prin simpla îmbrățișare și luat în brațe, de ce când un copil când plânge, îl iei în brațe și tu îi transmiți ce? Îi transmiți iubirea ta de mamă. De aceea un copil fără mamă nu poate trăi. Fără tată mai poate, nu mai poate. Tata e mai rece, e mai distant, dar fără mamă nu, pentru că îi transmite toată dragostea ei și atunci el se vindecă. Nu, mai este, cade jos, se rănește și spune, dă mânuța să ți-o sărut, și el nu mai plânge. Gata, i-a trecut genunchiul și așa mai departe. Deci, de multe ori și îmbrățișarea. Și îmbrățișarea este tot o formă de terapie. O să vorbim de ea. Pentru că îmbrățișarea ce este? Decât un gest de iubire, până la urmă. E un gest de iubire pe care persoana respectivă o simplă. Când este vizitat la un spital, nu poți să începi să-l pupi acolo, dar ieși și îl îmbrățișezi, e bolnav și el se simte ce? Se simte ocrotit, se simte în siguranță, simte că cineva împărtășește cu el durerea. Dacă nu îl îmbrățișești niciodată, de exemplu pe un copil, cum se întâmplă cu ce am zis din zile, deci copilul acesta nu mai crește cum trebuie, crește aiurea, are malformații, devine trist, se simte neglijat, se simte neiubit. A fost hrănit fizic, dar nu afectiv. Deci aici aș face un apel foarte disperat la părinți. Dragi părinți, copiii n-au nevoie de
Adidas de 3 milioane, n-au nevoie de haine de 10 milioane, n-au nevoie de excursii în străinătate care să înlocuiască lipsa de acasă a părinților. Ei doresc lucruri simple și doresc să-și aibă părinții lângă ei. Eu mi-aduc aminte de nepoțelul meu care la 3, 4, 5 ani avea casa plină de jucării și când ieșea pe stradă se joace cu copii într-un pom, rupsese un băț dintr-o cracă de copac și cu două bețe ei se urcaseră într-un pom. Nu vreau nicio jucărie. Deci nu vor tone de lucruri inutile. Ei vor afecțiunea părinților, vor înțelegerea părinților, vor iubirea părinților, pentru că sunt cel mai sensibil receptor al neînțelegerilor din familie. Și atunci vine un moment în care viața ta nu mai contează, contează mai mult viața copilului, pentru că el este viitorul. De ce așa de greu se plătesc păcatele pruncuciderii? Pentru că în planul spiritual, copilul, simbolul copilului, nu tatăl, mama divină și fiul, este Iisus Hristos. În planul fizic, unde tu nu cunoști metafizica cerului, dar cunoști familia, tatăl, mama și fiul sau fiica, deci copilul reprezintă pe Iisus Hristos. Omorând un prunc în pântece sau lăsându-l să... este și o moarte fizică din asta spirituală. De ce nu-l iubesc? La rum, nu știu, plec în Italia. Nu s-au văzut cazuri de sinucidere? Pentru că copilul nu poate trăi fără iubirea maternă. Nu are nevoie de banii din Italia, nu are nevoie de banii din Spania, nu are nevoie de absență să spui mamă pentru tine acasă, nu are nevoie. Are nevoie de părinți și de ocrotire și de iubirea lor. Și atunci sufletul începe să moară. Și spun, vai, am venit că copilul are cancer. Oare de ce are cancer? Păi are cancer că nu-l iubești. Și când, de cine e iubit? Deci pedeapsa lui Dumnezeu vine în persoana care devine Hristosul neamului. Așa cum Mântuitorul spune, eu sunt mielul lui Dumnezeu care iau asupra mea păcatele lumii și prin iubirea mea am anihilat păcatele voastre ale oamenilor și negativitatea voastră, așa se întâmplă ca într-o familie să cadă păcatul pe o singură persoană, care nu este neapărat necesar să fie cea mai vinovată, cea mai păcătoasă. Dar ea poate duce acea suferință. Și de ce este dată ei? Pentru că toate persoanele din jur o iubesc. Și ca să îndrepte Dumnezeu persoanele din jur, dă o suferință cui? Copilului. Și spui, cum, domnule, copil mit, dar ce a făcut mititelul? Păi el nu. El n-a făcut, dar au făcut părinții, au făcut bunicii și de obicei, cam a doua generație plătește. Și plătește cine? Copilul cel mai iubit de omul păcătos sau de ateu. Deci dacă bunicul a fost ateu, nu va plăti atât copilul cât va plăti nepotul sau nepoata, care, dacă sunt 3 și bunicul l-a iubit pe cel mic, ăla va plăti păcatele. Dacă l-a iubit pe cel mare, ăla va plăti. Pentru că odată cu iubirea persoanei atee vine și gândirea negativă a lui raportată la ce? La legile divine, la legea morală, la matricea energetică după care trebuie să funcționăm. Și aici mi-aș permite să vă spun, iubirea este cel mai mare terapeut, da? Am spus eu, sau un fenomen care există. De ce îmbrățișarea? Că o să vorbim și de îmbrățișare, este importantă. Păi, de fapt, îmbrățișarea este un gest care amintește de ideea de unitate. Și aveam eu în cartea mea, se numește Tragicul la O'Neill, teza mea de doctorat, în care întâlnisem și am redat această legendă în care zeii spun cum să facem că omul prea s-a mărit, deci este prea orgolios și cum se aseamănă cu noi, cu zeii, deci trebuie să-l pedepsim. Cum să-l pedepsim pe om? Păi că îl vom secționa și îl vom blestema să se caute veșnic partea masculină pe cea feminină ca să se regăsească și invers. Deci este o aluzie sub formă, bineînțeles, de mit, de legendă, la ideea de yin și yang, de masculin și feminin. Deci fiecare masculin nu poate trăi fără feminin, femininul fără masculin la nivel de concept. Ce facem noi ca ființe umane? Putem avea orice. Dacă nu ai partenerul, jumătatea ta, te simți singur. Deci ești în suferință. Deci vedeți dumneavoastră, această formă de poveste, au spus-o zeii, ea decodifică într-un fel o realitate, dar care se găsește la nivel subtil. Pentru că aceste forme de energie sunt de fapt ca într-un ou, albușul cu gălbenuș, de ce ele merg împreună. Dar este greu de explicat pentru cineva care are dinți de lapte și atunci, în antichitate, veneau aceste mituri care spuneau, a spus zeul și zeul trebuie respectat. Acum ce facem noi? A spus Dumnezeu. Dar de fapt,
Dumnezeu, respectându-L pe Dumnezeu, tu ce faci? Respecti că nu mai ai gândire negativă, nu mai urăști, nu mai invidiezi, nu te mai blamezi pe tine. Este foarte greu de luptat cu blamarea de sine, vă spun din experiență. Așa? Și începi să-ți îndrepți gândirea. Când îți îndrepți gândirea, deja ți se prelungește viața. Îți spui, făi, ce miracol s-a întâmplat, avea cancer și s-a vindecat. Deci el și-a schimbat și gândirea, cum? Prin dorința de viață. Deci e foarte important ca cei din jur să ajute ca bolnavul să-și dorească viața. Și cum își dorește viața? Simte că este important, că contează viața lui pentru cineva. Deci oamenii din jur îl iubesc, prietenii îl iubesc, colegii îl iubesc, copiii, familia. Deci gândiți-vă, eu am trăit-o pe pielea mea. Persoane la care nici nu m-am gândit să mă iubească. Sau alți colegi la facultate la care nici nu m-am gândit că au putut da dovadă de atâta meschinărie. Când au aflat că sunt bolnavă, ca și cum, păi, și uite, dacă moare lumea, ce dacă moare lumea? Adică, cu alte cuvinte, ce dacă mor și tu? Și aparențele, în general, înșeală oamenii pe și care considerăm că sunt iubire și afectivitate, distanți, așa, de la care nici nu m-am așteptat. Ani de zile mă rugam pentru prieteni și puneam pe acatiste, pe la biserică. Nu mă gândeam că va veni un moment când exact ceea ce generezi, aceea primești, să mă trezesc într-un moment de căderea mea de persoane care nici cu gândul nu m-am gândit și că o Românie întreagă se rugaseră că de fapt ei puseseră acatiste la toate bisericile. Nici nu mă gândeam sau nici n-aș fi avut pretenția vreodată ca acești oameni să se roage pentru mine. Deci vedeți dumneavoastră, când spui că nu ești iubit, nici tu nu iubești. Când spui că nu ți se dăruiește, nici tu nu dăruiești. Desigur că persoanele astea nu degeaba s-au îmbolnăvit, că și ele au greșit cu ceva. La un moment dat, poate nici ele n-au iubit, poate nici ele n-au iertat. Și trebuie să învățăm oamenii să reînceapă să ierte. Săptămâna viitoare o să vorbim de terapia prin iertare, care este o altă formă de terapie. Deci, apropo de îmbrățișare, îmbrățișarea e cea mai importantă formă de a transmitere a unei călduri umane. Îmbrățișările, pe lângă senzația de bine, ne alină durerea și mai ce? Depresia și anxietatea. Deci bolile psihice sunt din nou boli prin care persoana nu se simte iubită, nu i-ai dat atenția cuvenită. Acum poate că ridică și ștacheta prea mult și noi n-avem timp, că suntem ocupați, mai bine mai fac un job și când vin cad lat și mă culc și ce mă interesează acum, mai după atâția ani mai vrei să te iubesc? Cam asta e. Și uite unde ajungem. Deci îmbrățișarea e o comuniune imensă de iubire care se transmite unul la altul. Chiar ajută la dezvoltarea personalității. Gândiți-vă dacă fiecare ne-am îmbrățișat copiii când pleacă spre școală, când pleacă spre facultate. E prea mare să-l mai sărut, e prea mare să-l mai îmbrățișez. Nu, copilul nu e niciodată mare pentru părinte. El și la 60 de ani e tot copil. Deci copilul din noi nu se schimbă. Se schimbă ambalajul. Probabil că Dumnezeu asta și vrea, ca noi să conștientizăm o altă stare de conștiință, dar cu același suflet. Nu, vedem persoane care la 80 de ani se căsătoresc și ce dacă de sufletul lor e tânăr sau la 70, ce că la 70? Cine pune barem? Cine pune barem că el e mai mare, că el e mai mic? Deci astea sunt niște blocaje, ca să nu le spun prostii, blocaje, pentru că în lumea spirituală e cu totul altfel, vârsta e alta, e vorba de vârsta astrală și nu de cea fizică. Ce ne aduce o îmbrățișare? Ne aduce protecție, ne aduce siguranță. Ce ne mai aduce? Ne aduce încredere, încredere unul în celălalt, ne aduce forță, dar ne aduce sănătate, că de asta este subiectul nostru, și ne mai aduce și recunoașterea valorii și a nobleții care există dezvoltată în fiecare persoană. Deci simți că prin acea îmbrățișare tu reprezinți ceva pentru celălalt și te întorci din nou la iubire. Valorizarea până la urmă. Un exemplu care circulă pe internet, nu cred că este nou, multă lume știe, e vorba de acel exemplu din Portugalia cu îmbrățișarea salvatoare a două fetițe gemene care ar fi trebuit să fie puse separate în incubator în primele zile de viață. Una din ele nu avea șansa să supraviețuiască și atunci asistenta are ideea salvatoare să pună împreună cele două surori și astfel, printr-o îmbrățișare a bebeul sănătos și-a îmbrățișat surioara muribundă, reușind ca cu căldura corpului ei minunea de a regla
temperatura acesteia și acest lucru a dus la stabilizarea ritmului cardiac și la salvarea fetiței care urma să moară. Deci vă dați seama cât de emoționant este. Și atunci, întorcându-ne la acest blocaj, păi nu mai criticăm, că nu sunt bani, că sănătate, că se dă, că nu se dă, că bani la internare, că bani la externare, dar nu cumva sub textul lui Dumnezeu spune, păi nu mai vă duceți la spital, că voi nu vă iubiți între voi și voi vreți să vă dea medicul. Ce să vă dea medicul? Deci critici într-una, că nu-i bun primarul, că nu-i bun prefectul, că nu-i bun directorul de spital, că nu-i bun președintele țării, că nu-i bun președintele de partid. Dar tu ce faci? Deci tu trăiești într-o singurătate în doi, într-un cuplu în care ea nu se mai regăsește, el nu se mai regăsește, iar copiii preiau tristețea părinților. Și atunci ce am făcut? Am ajuns într-un impas, dar impasul și suferințele care ni se dau este, așa cum am spus înainte, să ne întoarcem în interiorul nostru. Deci întoarce-te în sufletul tău și vezi, fă-ți curat acolo. Întoarce-te în conștiința ta și fă-ți curat acolo și vezi ce ai greșit. Pentru că această gândire o proiectezi în negativ către persoanele din jur și către tine însuți. Deci în acest impas ne aflăm de suferință. De aceea postul e foarte important. Postul gurii, să nu vorbește aiurea, postul gândirii, să nu vorbește aiurea, postul lipsei de răutate, să înveți să iubești, și postul alimentației. Deci toate se corelează între ele. Mai nu avem cam spune 5-6 minute din această emisiune. Și atunci, probabil că m-ați întrebat și cum să se manifeste oamenii sau cum îi recunoști. Păi îi recunoști prin faptele lor. Îmi vine în cap acum să vă spun câteva exemple de pozitiv și negativ care m-au impresionat acum curând, zilele acestea. Mă duc la o petrecere sâmbătă, îmi spune o doamnă că la Lepșa ați cunoscut o femeie cu o grădină frumoasă, a cunoscut-o și îmi spunea, eu eram cea mai săracă femeie din sat. Și când pleca soțul acasă, n-aveam nici cu cine să stau de vorbă și atunci am luat icoana din perete și am pus-o pe Maica Domnului și am spus, Maica Domnului, vino să mănânci cu mine la masă. Apoi a spus, ce să-mi dai să am și eu? Ci că dă măcar copii, măcar să fiu bogată prin copii, că altceva n-am. N-aveam nici de unele. I-a dat Dumnezeu 6 copii, care acum toți sunt realizați. Legat de acest episod, îmi spune o altă prietenă de-a mea, da, să-ți spun cum am fost noi crescuți. Deci eram 5 copii la mama, la țară, și ca să ne învețe să strângem masa, spălăm vasele, spunea, știți, cu noi stă Maica Domnului la masă și dacă voi vă ridicați și nu spălați vasele, rămâne Maica Domnului să le strângă. Păi nu e rușine? Cum te uiți tu în ochii Maicii Domnului când știi că ai plecat așa? Și atunci ele se fugăreau să se scole de la masă, să nu rămână, să tot rămână alta la masă, că nu îndrăzneau, că știau că nu se poate să te scoli, că vine Maica Domnului. Și un alt exemplu, de data asta trist și negativ. Mă duc chiar ieri la restaurantul Corso, pe Domnească, cu 2 persoane să mâncăm și noi o pizza de post. Așteptam pizza de post. Pizza de post, 4 feliuțe de dovlecel făcut în cruce, te uitai până la Brăila prin el, alte 4 feliuțe pe de-a lungul de vânătă, o ciupercuță tăiată în feliuțe și vreo 3-4 bucățele de capia arse pe un grătar. Și asta era toată pizza. Spun, doamnă, asta e toată pizza și cât costă? Păi la fel ca cea de mozzarella și de cea. Păi, dar ce e aici? Că, adică, în loc să spui că pizza asta, odată că e bătaie de joc, e un dispreț la adresa cui? La adresa persoanelor credincioase. Și când? Chiar în post? Chiar în post în care spui, măi frate, dar poate ar trebui să mă port altfel, că e post. Eu să profit de pe urma... Dar prețul, dar cât e prețul? Păi tot la fel ca la celelalte. Dar ce ați spus, doamna, aici? Aș vrea să vorbesc cu bucătăreasa. Să-i spun că tot nu e bine, că dacă sunt un om al lui Dumnezeu, nu e frumos să critici, e frumos să corectezi. Bineînțeles că m-a sfidat, la ea nu se intră, mergeți, vorbiți oriunde. Deci de unde sfidarea? Din lipsa de iubire și de credință. De ceea ce spune. În spatele ei cine știe cine e șef, șeful ăla e șef cu altul, ălălalt e prieten cu celălalt, se închide cercul de prieteni și tu vorbești la bec. Deci gândiți-vă că prin aceste exemple, e un mic banal exemplu, că s-a întâmplat ieri, dar câte exemple sunt așa, în care nu le pasă. Sau, v-am mai spus probabil, deci parcă te trezești în pădurea spânzuraților. Când treci din Bălcescu pe Brăilii, toți copacii aceia fasonați, pe ăla nu e fasonat, ăla e distrus cu totul.
Nu vă spun că sunt singura, vă spun că mai am prieteni care s-au îmbolnăvit de inimă, au avut crize de inimă, de durere, care s-au atașat de acești tei tăiați și maltratați în cazul acesta. Nimeni nu răspunde. Vorbesc acum, probabil că peste 5 minute se închide. Deci chiar nimeni nu răspunde că au viață în ei. Și natura și mineralele, culmea și mineralele au viață. Și astea sunt exemple de lipsă de Dumnezeu. Deci când ai credință, nu-ți vine să rupi nici floarea. Aveam un vindecător, îl știe toată lumea, Bulgăroica Vanga, ea nu obișnuia să primească flori tăiate. Spunea, nu primesc flori tăiate pentru că le iei viața, deci doar cu ghivece. Deci, dacă prin școală s-ar face această reparație morală, pentru natura din jur de care ne batem joc cu atâta ignoranță, poate că lucrurile s-ar mai îndrepta. La școală profesorii nu le mai pasă, că nu se uită nimeni în gura lor. La factorii de decizie în primării sau mai știu eu pe unde, iar nu le pasă, că cine știe de unde a venit telefonul, și lucrurile rămân ca dintâi. Deci lucrurile acestea se plătesc. Îmi pare foarte rău să spun că am avut un exemplu în familie în care o persoană a murit, că eu citisem din folclorul, v-am spus, colecției unchiului meu folclorist, că nu se taie niciun copac cât este verde, pentru că iei viața și în cel mai scurt timp persoana respectivă moare. Am spus acelei rude de-a mele, nu tăia cât este verde, nu tăia pentru că uite ce am citit eu, nu e bine, uite ce am citit eu, că a spus un preot în formula asta. Nu m-a ascultat, probabil o coincidență, e posibil, dar vedeți că coincidența întărește regula. În octombrie a tăiat copacul, sau septembrie, în augustul următor a murit. Deci atenție, nu vreau să ameninț pe nimeni, dar atenție că se plătesc acest echilibru al naturii, este răzbunarea naturii și cu apa, și cu inundațiile, și cu tot ce ni se întâmplă. Am dezmembrat un echilibru al naturii care era perfect făcut de Dumnezeu. De ce? Prin gândirea noastră negativă. Doamne profesor, vă mulțumesc tare mult pentru prezența din această seară. Trebuie să le mulțumim și celor care ne-au urmărit. Din păcate nu mai avem timp. Vom relua această temă de discuție într-o emisiune viitoare. Probabil săptămâna viitoare, tot așa luni și marți, cum am făcut și în această săptămână. Vorbeam puțin mai devreme despre terapia prin iertare. Ar putea reprezenta un subiect extrem de interesant. Vă mulțumesc așadar încă o dată. Le mulțumim și celor care ne-au urmărit. Doamnelor, domnilor, să aveți o seară bună. La revedere!